stator, nu putem găsi un astfel de mecenat. Poate în zilele noastre Emanuel Gojdul l-am putea compara cu Fundația Soros, fiindcă știm că Fundația Soros în mai multe țări ajută acele activități universitare sau de masterat sau activități și manifestări cultural-științifice, cum a făcut la timpul său și cum a ajutorat la timpul său Fundația lui Emanuel Gojdu. Cu multă pricepere și ținând cont de sfaturile lui Gojdu, conducătorii fundației au reușit ca, în scurt timp, să sporească averea care, la constituirea fundației, era grevată de numeroase datorii fiscale. Pe lângă imobilele amintite, la care se adaugă unele achiziționate la Oradea și Cluj, actualul spital de hematologie, un rol important l-au jucat și acțiunile depuse la băncile Pești Hozoi Elsu Tocorec Penstar și Hozoi. Se spune că aceste acțiuni actualizate la valorile din prezent ar însuma peste 1 miliard de euro. Fundația Gojdu nu este numai o afacere, nu este numai o problemă de bani, ci reprezintă spiritul unei epoci, reprezintă o pagină din istoria României. Din 1871 și până în 1919, fundația a acordat peste 3.327 de burse și 928 de ajutoare pentru studenți și doctoranzi și 1.128 de burse pentru elevi, stipendiile vizând specializarea în importante domenii științifice, drept, medicină, inginerie, filozofie. Bursierii Gojdu s-au putut instrui astfel în prestigioase universități europene, precum Berlin, Graz, Heidelberg, Chemnitz, Tübingen, Budapesta. A contribuit la formarea unora dintre cele mai mari personalități române din Ardeal din acea perioadă. Traian Vuia, Victor Babeș, Octavian Goga, Aron Cotruș, multe alte personalități. Fără să aibă nevoie această fundație de ajutoare de stat. Deși Emanuel Gojdu prevăzuse cu chibzuință investițiile pentru buna funcționare a fundației până în, atenție, 2071, el nu a putut să prevadă vitregiile istoriei. După primul război mondial și Marea Unire de la 1918, Ungaria nu a respectat tratatul de la Trianon. Acest document obliga statul maghiar să recunoască apartenența fundației Gojdu la România, dar guvernul de la Budapesta blochează în 1920 fondurile fundației care la sfârșitul lui 1919 depășeau 10 milioane de coroane, o sumă foarte consistentă pentru acele timpuri. Tot atunci, sediul fundației s-a mutat la Sibiu, la Mitropolia Ardealului. Dacă în România a început procesul de restituire încă imediat după 1990 și s-a recunoscut că proprietatea privată trebuie respectată și trebuie garantată de stat, în Ungaria nu s-a întâmplat același lucru. În Ungaria nu se recunoaște proprietatea privată, dreptul la proprietate privată și statul nu garantează proprietatea privată. Totuși, în mod ciudat, Ungaria a intrat în Uniunea Europeană, România nu încă. După prăbușirea regimurilor comuniste din România și Ungaria, cu un sprijin subtil, dar important, din partea Ministerului Afacerilor Externe, Fundația Gojdu se reînființează în 1996, sub autoritatea unor înalți prelați ai Bisericii Ortodoxe Române, precum Antonie Plămădeală, Mitropolitul Ardealului. Prin sentința civilă pronunțată de Tribunalul Sibiu, fundația este recunoscută ca fiind continuatoarea în drepturi a celei înființate în 1870 de Andrei Șaguna. La început, activitatea a fost mai stângace, în sensul că lipseau oarecum mijloacele prin care să se pună în aplicare, așa cum ar fi trebuit, testamentul lui Gojdu. Dar încetul cu încetul, prin diferite manifestări, la început de amploare mai mică, după aceea manifestările au cunoscut o amploare destul de mare, fundația și-a intrat oarecum în conștiința și în preocupările intelectualilor din Transilvania. Pe lângă cărțile editate și lucrările făcute în cinstea lui Gojdu, s-au făcut diferite acțiuni de popularizare, de mediatizare a lui Gojdu, s-a continuat
desigur, munca de redobândire a proprietăților Gojdu, atât din România cât și de la Budapesta. S-a făcut nu de mult o statuie care va fi ridicată în Sibiu. La sfârșitul anului 2004, primăria sectorului 7 din Budapesta, în proprietatea căreia se aflau curțile Gojdu, a vândut acest ansamblu unui investitor israelian din domeniul imobiliar, compania AutoCare, care a trecut imediat la reamenajarea spațiului, urmând să păstreze elementele arhitectonice inițiale. De altfel, întreaga zonă, fostul cartier evresc din Pesta, se află sub ocrotirea UNESCO. So many other things have used to be private property, including factories and land and the real estate and so on and so forth. The Hungarian privatization method and process was that it was not returned, so to speak, certainly not free, but it could be purchased by anyone, including the original owner or his successors. În decembrie 2004, atunci când la București se schimba puterea politică atât la nivel prezidențial, la nivel parlamentar, dar și la nivel guvernamental, fiind vorba despre un vid de putere, guvernul ungar a găsit de cuvință să vândă imobilele Gojdu din Budapesta. Să face o asemenea vânzare, știind că de la București nu poate exista o reacție promptă, pentru că puterea politică tocmai se schimba, este un act de neprietenie față de România, care, în opinia mea, încalcă acordul bilateral de bună vecinătate dintre cele două state semnate în 1996. Számunkra az a megoldás is jó lett volna. Nekünk egy dolog lebegett a szemünk előtt, hogy az udvart ebben az állapotában tovább nem lehet tartani. Ezt rendbe kell rakni, hiszen egyrészt többet érdemel, hasonlóan a kerület többi házához, másrészt pedig az teljesen biztos volt, hogy az önkormányzatnak nincsen 5 milliárd forintja egy rehabilitációra. Ami nekünk nagyon fontos, hogy ezt az épületet méltó módon kell megőrizni az utókornak, magyarul nem szabad hagyni, hogy tovább romoljon az állaga, ez lebegett akkor a szemünk előtt. Se semnează acordul între Guvernul României și Guvernul Republicii Ungare privind înființarea Fundației Publice Româno-Ungare Gojdu. A felek aláírják román kormány és a Magyar Köztársaság kormánya által a Gojdu Román-Magyar Közalapítvány létesítésére vonatkozó egyezményt. La 20 octombrie 2005, în cadrul ședinței comune de guvern româno-maghiare de la București, miniștrii de externe ai celor două țări, Mihai Răzvan Ungureanu, respectiv Ferenc Somogyi, au semnat un acord între cele două guverne privind înființarea Fundației Publice Româno-Ungare Gojdu. Când Năstase era prim-ministru și eu ministru de externe, am reușit să introducem pe agenda bilaterală româno-ungară subiectul Gojdu cu obligația părții maghiare de a face câteva lucruri. 1. De a crea un institut european româno-ungar Gojdu care să continue moștenirea și exemplul pe care Gojdu l-a dat. Deci, reluarea tradiției Gojdu într-un institut comun româno-maghiar în care ambele guverne se obligau să pună resurse. O a doua decizie pe care am luat-o a fost ca în curțile Gojdu, deci în sediul originar al fundației, care între timp a fost privatizată și există o firmă comercială din Budapesta care o ocupă și la care am instalat o placă comemorativă în urmă cu un an și ceva, când am fost eu la Budapesta, să se încerce, în limita posibilului și a legii maghiare, măcar găsirea unui spațiu minim care totuși să păstreze și locul în buricul Budapestei, totuși o metropolă mare europeană, în care să putem să avem un reper Gojdu. Scopul ei este în mod preponderent cultural. De altfel, președintele propus de partea română este un foarte cunoscut istoric al ideilor, profesor la Universitatea Centrală Europeană din Budapesta, dar
dar binecunoscut în România. E vorba de profesorul Sorin Antohi. Și exercițiul său de prezență academică în două lumi, la Budapesta sau la București și la Iași, ni se pare nouă, îl redă ca apt pentru a conduce destinele acestei fundații, care, repet, se revendică de la spiritul generozității Goștu. Vizează, evident, restaurarea memoriei lui Emanuel Goștu, o bibliotecă destinată acelor titluri sau, dacă doriți, interesului academic pe baza căruia se fundează politica de bună vecinătate, exemplificată de parteneriatul român-ungar. Și, nu în ultimul rând, un institut al parteneriatului strategic român-ungar, care va fi un institut de studii politice, până la urmă, cu egală deschidere spre studiile culturale referitoare la minorități, spre studiile europene, spre istoria raporturilor român-ungare. We hope that it will begin its operation very, very soon. Almost every legal step has been done. There is an agreement between the two governments. Both parliaments have approved the agreement. And now we are in the final stages of selecting the board of trustees for the foundation. Once there's agreement on this, we can go to the courts, and the courts will register the foundation, and it can begin its operations. Now, quite obviously, in order to operate, some money is required, and the two governments have agreed to equally share the costs of establishment of the foundations, of finding the appropriate location for its offices, for their exhibition areas. Un acord cu care puterile de la București și Budapesta se mândresc, dar foarte contestat în România, mai ales pentru că nu conține nicio specificare cu privire la vechiul patrimoniu al fundației, înființată în 1870 de Marele Șagună. Acordul semnat între Guvernul României și Guvernul Ungar este neconstituțional. Este neconstituțional, se încalcă aici mai multe texte din Constituție, mă refer la garantarea dreptului la proprietate privată, mă refer la garantarea dreptului la moștenire, dar mă refer de asemenea la garantarea dreptului la asociere, inclusiv la libertatea credințelor și cultelor religioase. Și care sunt motivele de neconstituționalitate? Bunurile moștenirii Goștu aparțin Fundației Goștu, Fundației de Drept Privat Goștu. Această fundație a fost reînființată prin hotărâre judecătorească definitivă. Hotărâre care, cum spuneam, a recunoscut faptul că respectiva fundație este continuatoarea celei înființate în 1870 de Andrei Șagună. Prin acest acord s-a înlăturat hotărârea judecătorească definitivă. Guvernul nații nu seama că există o hotărâre judecătorească definitivă. Prin această ignorare a hotărârii judecătorești există și o nerecunoaștere a caracterului statului român de stat de drept. Trăim într-un stat de drept în care și guvernul trebuie să respecte hotărârile judecătorești. Acordul nu pornește de la realitatea referitoare la baza vechii fundații Goștu. Averea pe care s-a întemeiat această fundație și care a îngăduit ca atâtea sute de tineri să beneficieze de burse. Se pornește de la achiziționarea uneia din imobile pe care au făcut lui Goștu, care trebuie achiziționat prin contribuția egală a celor două părți. Deci nu se mai ține nimic, se pornește de la zero, ca să spunem așa, față de ceea ce a însemnat vechea fundație. În al doilea rând, ca obiectiv, se amintește că fundația va da burse, între altele, va organiza programe de schimburi, dar, vedeți dumneavoastră, pentru Goștu, fundația aceasta trebuia să acorde burse tinerilor români ortodoxi. Mergem mai departe, este posibil ca astăzi să nu mai se facă diferența între ortodoxi și greco-catolici, să fie tineri români, dar totuși ideea aceasta de bază a destinării fundații, formării acestor tineri, cred că ar fi necesară de a fi stipulată.
Recent, profesorul universitar Constantin Mălinaș, directorul Bibliotecii Județene Gheorghe Șincai din Oradea, a lansat o solicitare guvernelor român și maghiar pentru întoarcerea la litera testamentului lui Emanuel Gojdu din 1869, respectarea voinței acestuia și repunerea în drepturi și patrimoniu a Fundației Gojdu. Desenul este mai vechi, el nu ține de 2005, de altfel și negocierile îndelungi pe recăpătarea patrimoniului Gojdu nu sunt de ieri de astăzi, sunt foarte vechi. Această soluție însă este o soluție, reprezintă însă o idee suplimentară discuțiilor pe patrimoniul Gojdu. Patrimoniul despre care nu se face vorbire în fundația publică și care, la care statul român evident nu a renunțat, nici nu are cum să renunțe. Gândul celor care s-au preocupat de acest dosar la Ministerul Afacerilor Externe, dar și în alte ministere cu incontestabilă contribuție, Ministerul Culturii, de exemplu, a fost de a valorifica, pe de o parte, spiritul testamentului Gojdu, posibilitățile politice la care am ajuns după 1996, după încheierea tratatului de bază, și, nu în ultimul rând, buna credință a oamenilor politici, buna credință care a făcut ca pentru prima dată în istoria română-maghiară să poate fi organizată o ședință comună de guvern. 20 octombrie, ședința comună care, prin care a și luat ființă fundația publică. Pe mine m-a surprins faptul că acest acord a fost semnat fără o dezbatere publică de către guvernul Tăriceanu. M-a surprins de asemenea că a fost ratificat prin ordonanță de urgență. Putea să lase acest acord să fie ratificat de Parlament pe procedura comună. Dar mă gândesc că guvernul Tăriceanu și ministrul de externe Ungureanu s-au temut că în Parlament va avea loc o dezbatere și că Parlamentul nu va ratifica acest acord. Motiv pentru care au ratificat prin ordonanță de urgență și încearcă să treacă această ordonanță cât mai ușor, mai în secret, între ghilimele, prin Parlamentul României. Dovada cea mai clară a relei credințe a guvernului României este că nu a cooperat cu fundația Gojdu. Au ignorat total această fundație. Au fost câteva discuții, contacte, n-au primit consimțământul fundației și totuși au semnat acest acord. Diferența dintre vremurile de altă dată și prezent poate că este cel mai bine reflectată de diferența dintre curțile Gojdu, fostul sediu al fundației, și clădirea Haller din Sibiu, imobil foarte vechi și neamenajat, locul unde astăzi teoretic își are sediul fundația Gojdu. Un spațiu sărăcăcios și neospitalier, care de altfel nu a aparținut niciodată fundației, ce-i drept situat în centrul istoric al vechiului Hermannstadt. În Ardeal s-au strâns deja câteva mii de semnături și există deja o campanie de strângere de semnături a românilor ortodoxi în favoarea fundației Gojdu și împotriva acordului semnat de cele două guverne. Această acțiune va continua, eu voi sprijini această acțiune a românilor ortodoxi din Transilvania până în momentul în care acest acord va fi desființat. La acest punct trebuie să spunem că viitoarea fundație publică română-ungară Gojdu nu are nimic din punctul de vedere juridic, cultural, istoriografic cu aceasta. Această fundație care va fi subvenționată pe paritate, aceasta doar și sperăm că va funcționa sub emblema și în spiritul activității politice, culturale, filantropice a lui Emanuel Gojdu. Eu cred că despre Fundația Gojdu încă se va vorbi mult. Mulți politicieni, politologi, istoriografi, oameni de cultură și oameni de știință care sunt atrași de acest subiect. Să fi fost istoria singura vinovată de destrămarea acestei averi a românilor ortodoxi? Sau au cântărit enorm și nepăsarea, uitarea, incultura celor care ar fi putut de-a lungul ultimei jumătăți de secol să apere o moștenire a noastră?
Au făcut pași greșiți guvernele României în această chestiune sau au obținut maximum posibil? Au dreptate foarte mulți români să fie revoltați că în acordul din 2005 încheiat între România și Ungaria nu se face nicio referire la averea Gojdu sau sunt exaltați și naivi? Putem intra în Europa braț la braț cu Ungaria fără această importantă problemă de patrimoniu nerezolvată? Întrebări, multe întrebări, prea puține răspunsuri.